Vă spus, vreau să vorbesc părintele Nefter. Și am spus, eu... Am terminat acatistul, mi-a venit în minte să mă duc în târg. Și eu eram venit aici nou, numai de vreun an de zile, nu prea aveam relații, nu prea aveam cunoștințe. Am gândit, mai poate mă duc, mă găsesc cu cineva cunoscut, rog să mă împrumute 1.000-2.000 de lei, să dau la oamenii ăștia să mai am în o leacă treaba. Când am ajuns aici, unii cu lopotnița, acum m-am uitat pe drum în jos. La deal vine un bătrân. Mă iertați, da, am emoții. Am așteptat să vină bătrânul la deal. Când au ajuns aici, v-a spus, vreau să vorbesc părintele Nefter. Și am spus, eu... Și spune-ne, hai să mergem o leacă în biserică. Și am mers în biserică, s-a închinat la icoana Maicii Domnului, când aveam altă icoană. După s-a închinat, s-a întors la mine așa și zice, știu că ai mare nevoie de 15 milioane. Băgat mâna în buzunar, o scos și mi-a dat bani. Omul ăsta se chema Ioan și nevasta lui Alexandra. Mi-au lăsat și un pomelnic, dar o zis că-s din Târgu Neamț. Eu cu preoții din Târgu Neamț mă cunosc și din perioada aceea și mai înainte. Și m-am interesat că am vrut să-i cunosc după aceea pe oameni. N-am mai găsit. El era un om la 80 de ani, 80 ceva de ani, mergea cu un bățișor în mână. Eu am zis mai bine cum a fost un trimis a Maicii Domnului. Nu pot spune treaba asta prea mult pentru că nu mă crede nimeni. Minunile au continuat la schitul Cărbuna. În momentul în care s-a început pictura bisericii, din nou părintele a rămas fără bani. Nu aveam bani deloc. Am pictat Sfântul Altar pe bază de cuvânt, așa. Și după ce am terminat de pictat Sfântul Altar, o trecut din coașe după catapiteazmă, și o mai lucrat o leacă și îmi spune omul și ala, părinte, eu aș vrea, el era de la Movilița, de lângă Buzău. Aș vrea să mă duc și eu acasă, că avea vreo 2 săptămâni de când stătea la aici. Și să îmi dai niște gologani să mă duc acasă. Eu l-am întrebat dacă am cât ar trebui să-ți dau. Asta au fost vineri. Vineri seara, veniseră de acum aici în iar, că el a fost unul din cei care cel mai vechi aici. Justinian e părinte care nu e acum acasă, dar trebuie să vină. A venit la mine în chelie și ne sfătuiam și să-i spunem omului a doua zi dimineață că sigur n-aveam bani. De unde să-i dăm 40 de milioane? Dacă aveam 27. Cum ne sfătuiam noi, dar era ora 10. 10 și ceva. O bătut cineva în ușă. Și când o bătut în ușă, eu m-am ridicat din scaun și m-am dus și am deschis. Când am deschis, era un domn care e actor la București. Nu vă spun numele, că este o taina noastră.
un om voinic a umplut ușa când a intrat. După el era nevastă sa și o soră. Au intrat, ne-am salutat noi acolo. Nevastă mă întreabă, știi de ce am venit la ora asta? Am zis, nu. A, se văd cum te bucuri. Era o enigmă, nu știam. Deși pune problema așa. Mai stați o leacă de vorbă cu noi acolo și ea deschide șanta și scoate 400 de milioane. Mm-hmm.